Bun găsit tuturor! Pentru început, o să vă prezint principalele aspecte astrale ale acestei luni. Soarele se va mișca cu semnul Vărsătorului până pe 19 februarie, când se va deplasa în zodia Pești. Luna nouă din 11 februarie, în semnul Vărsătorului, va avea un efect pozitiv asupra zonelor asociate cu libertatea. Va exista un interes crescut pentru cunoaștere și comunicare. De asemenea, este o perioadă bună pentru lectură, studiu și activități științifice. Mercur, Jupiter, Venus și Saturn își vor uni toate forțele și vor începe să exercite o putere mare. Luna plină din 27 februarie în semnul Fecioare ne va face să gravităm către activități practice. În dorința de a corecta lucrurile, s-ar putea să ne găsim cu ușurință, reorganizând și regândind planurile. De asemenea, problemele de sănătate ar putea intra în centrul atenției noastre. Este posibil ca organismul nostru să fie mai intolerant la produsele alimentare de calitate slabă și la substanțe nocive. Această zi este potrivită pentru începerea unei diete. Luna februarie va fi o provocare pentru balanță din toate punctele de vedere. Schimbările și surprizele nu numai că vor fi asociate cu viața personală, dar vă vor afecta și productivitatea profesională. Încercați să identificați șansa de succes dintr-un șir de probleme, chiar dacă pare puțin probabil în situația voastră. În februarie 2021, multe balanțe vor deschide orizonturi complet noi. Veți avea oportunități la care nici nu v-ați gândit. La început, toate acestea vă vor duce la o stare de confuzie, dar în curând vă veți obișnui cu noul statut și veți începe să-l folosiți activ pentru propriul vostru bine. În toată această perioadă ar trebui să fiți mai atenți decât de obicei la transformările care au loc în jurul vostru. Norocul va fi acolo atâta timp cât îl veți ajuta puțin. Pentru ca începutul lunii februarie să dea un impuls tuturor realizărilor și ideilor concepute, trebuie să nu stați pe loc, să acționați, să faceți primul pas. Cel mai bine dintre toate ar fi să aveți un plan de acțiune clar în cap, care vă va ajuta să mergeți către un obiectiv specific. Este bine să lăsați toate îndoielile în urmă și să uitați de timiditate. O sensibilitate sporită te face mai puțin practic și calea aleasă va fi prea lungă. La locul de muncă, relațiile cu șefii și colegii vor fi excelente. Afacerile vor merge ca un ceas și toate tranzacțiile și problemele dificile vor fi rezolvate de la sine. Cât vă privește pe voi, nu trebuie să încetiniți, ci trebuie să vă îndreptați cu încăpățânare spre obiectivul pe care vi l-ați propus. Dacă doriți o promoție, atunci cu siguranță o veți obține. Principalul lucru este că ar trebui să fie făcut totul într-un mod onest. Dacă aveți propria afacere, ar trebui să fiți vigilenți, deoarece există multe intrigi ale concurenților în jur. Pentru a preveni acest lucru, trebuie să fiți întotdeauna cu un pas înaintea tuturor. Partenerii testați în timp vă vor ajuta în acest sens. Luna februarie este o perioadă foarte bună pentru toate întâlnirile voastre profesionale și toate negocierile voastre. Acestea vă vor înainta situația în direcția pe care o așteptați. Pentru a vă oferi cea mai bună șansă posibilă, aveți grijă de aspectul vostru, în special de îmbrăcăminte. Acest lucru arată importanța aspectului asupra diferitelor activități. În partea a doua a lunii, Saturn se va asigura că vă veți realiza în cele din urmă unele dintre cele mai prețuite ambiții profesionale. Pentru că nu veți fi rezolvat totul, va trebui să luptați din nou, chiar dacă doar pentru a menține pozițiile dobândite. Concurența este dură, iar adversarii nu vă vor oferi un cadou.
În februarie veți avea o mare dorință de a vă dezvolta rapid situația materială, dar atmosfera astrală nu pare să vă fie favorabilă, așadar nu vă împovărați imediat cu noi responsabilități imobiliare sau financiare, deoarece ați pune în pericol tot ceea ce ați construit cu atenție. În luna februarie, cheltuielile voastre principale vor fi asociate cu comunicarea, călătoria și sprijinul material al celor dragi. Acesta este ceea ce vă va ajuta nu numai să vă atingeți obiectivul, ci și să vă extindeți semnificativ orizonturile. În plus, unele balanțe își vor putea îndeplini cea mai prețioasă dorință, vor fi mulțumiți de ei înșiși și de activitățile lor principale, vor putea nu numai să-și extindă propriile orizonturi, ci și să economisească destui bani pentru călătoria viselor lor. În partea a doua lunii nu veți fi scutiți de problemele financiare, indiferent de cât de mult ați vrea să scăpați de ele. Vestea bună e că această situație nu îi va preocupa pe nativii din al treilea decan. Aceștia nu vor avea probleme financiare, vor fi chiar bine inspirați și vor putea lua inițiative fericite pentru a-și îmbunătăți calitatea vieții. În februarie, balanța va fi senzuală și romantică și va visa la un viitor minunat. Și nu degeaba va visa, chiar va fi cu adevărat minunat pentru ea. Cei care au visat să se îndrăgostească, cu siguranță se vor îndrăgosti și vor avea o experiență de viață de neuitat. Venus vă promite bucurii în sfera emoțională. Aspirațiile inimii voastre vor fi satisfăcute. Cu siguranță veți petrece această perioadă plină de veselie și vioiciune, bucuroși să vă arătați ardoarea în dragoste. Relațiile de familie vor fi aproape de ideal. Nu veți dori să aveți probleme, iar partenerul va fi foarte sensibil și blând. Profitați de această perioadă minunată pentru a vă bucura unul de celălalt. Va trebui să vă gândiți, să puneți un pic mai multă fantezie în relațiile voastre. Evitați rutina și monotonia și, de ce să nu te gândești să scapi cu soțul sau partenerul tău cel puțin o zi pentru a revigora culorile relației tale? Mergeți la o întâlnire sau o mini-călătorie, ori de câte ori este posibil. De asemenea, în februarie, multe cupluri își dau seama că sunt gata pentru a avea copii și mulți vor vedea deja primele semne. Balanțele singure, deși nu se străduiesc să aibă o relație, acum sentimentele îi vor trage imperceptibil în vâltoarea evenimentelor și vor începe să experimenteze un romantism care le va aduce o satisfacție imensă. Nu trebuie să credeți în basme și povești și evaluați doar acțiunile reale. O relație foarte lungă și puternică te așteaptă dacă faci alegerea corectă și nu cedezi iluziilor și pasiunii. Ai o mare șansă să o găsești. Interesant este că s-ar putea dovedi că dragostea vieții balanței se află acum în cel mai puțin evident loc. Poate că este mai aproape decât crezi. Cât privește sănătatea, trebuie să fii atent, deoarece există un risc serios de supra-solicitare. Acesta va fi momentul să vă reamintiți că viața actuală agitată poate duce doar la oboseală nervoasă, care va fi dificil de vindecat. Fii mai strict decât de obicei în obiceiurile tale alimentare. Nu vă refugiați în bulimie și nu beți alcool. Fixați-vă un orar pentru masă și faceți-vă timp să mâncați. Fiți atenți la glanda tiroidă. Există un risc de deficit de iod. Asigurați-vă că mergeți la o scanare cu ultrasunete și vizitați endocrinolog, chiar dacă numai din motive de prevenire. Dacă locuiți departe de mare, adăugați fructe de mare în dieta voastră și ori de câte ori este posibil, vizitați stațiuni cu climat marin. În a doua și a treia decada a lunii, bolile cronice se pot agrava. Veți prinde cu ușurință răceli,
ceea ce vă va provoca un disconfort constant. Astrele vă recomandă să vă angajați în prevenirea răcelilor și să începeți întărirea organismului. Nu uitați să profitați la maximum de momentele voastre de odihnă și agrement. Rețineți că nu toate emisiunile TV sunt bune pentru voi. Faceți o alegere dificilă și mergeți la culcare de vreme noaptea. De asemenea, citirea câtorva pagini dintr-o carte bună sau ascultarea unei piese muzicale bune înainte de a adormi vă va avantaja mult mai mult decât o telenovelă plictisitoare TV sau un spectacol fără gust.